numesc Rusorana Maria și sunt studentă în anul 1 în cadrul Facultății de Litere la specializările engleză-italiană, iar astăzi vă voi vorbi despre cariera artistei Ariana Grande. Născută în anul 1993 în Boca Raton, Florida, în Statele Unite ale Americii, cântăreața și actrița și-a început cariera la vârsta de doar 13 ani pe Broadway. Broadway. Probabil că mulți dintre noi am auzit această denumire, dar la ce se referă ea mai exact? Și-a primit denumirea de la o străduță din New York și este considerat ca fiind cel mai înalt nivel de teatru muzical de către vorbitorii de limba engleză. Astfel, putem spune că tânăra avea un viitor strălucitor în față, încă de la o vârstă atât de fragedă, iar cariera ei s-a dezvoltat în momentul în care a primit rolul personajului numit Cat Valentine într-un serial de pe Nickelodeon, Victorious, pentru copii și adolescenți. Ulterior, ea a jucat rolul aceluiași personaj într-un cadru diferit, într-un serial diferit, Sam & Cat. Astfel, personajul a ajuns să fie îndrăgit de către tinerii de pe întreaga planetă, fapt care i-a oferit faimă și recunoaștere la nivel global și a permis să își lanseze primul album de muzică pop în anul 2013, acesta fiind scopul ei încă de la bun început. La fel ca personajul pe care tânăra l-a jucat, și piesele de pe acel album și albumele care au urmat în anii următori au fost îndrăgite. Astfel, ea a început să organizeze concerte în care cânta acele melodii în întreaga lume. Însă, cariera ei urma să fie schimbată pentru totdeauna în momentul în care, pe data de 22 mai 2017, a avut loc un atac terorist asupra unui concert organizat de ea în orașul Manchester. Acest atac a luat viața a 22 de persoane și a rănit alte sute de persoane care doar și-au dorit să se bucure de un concert în acea seară. Artista a întrerupt imediat turneul în care se afla în acel moment, însă a reușit să se întoarcă în orașul Manchester după doar 2 săptămâni pentru a organiza un concert caritabil de strângere de fonduri pentru familiile victimelor. Ea a invitat alți artiști cunoscuți în acel moment și a donat chiar ea sume de bani și încă le trimite cadouri de Crăciun victimelor. Deși a recunoscut că nu i-a fost ușor să se întoarcă în același oraș și ulterior să reia turneul pe care l-a întrerupt după atac, Ariana a spus că își dorește să le transmită mai departe fanilor un mesaj de putere, un mesaj prin care le-a spus că nu trebuie să se lase afectați și să se oprească, să-și oprească activitatea în momentul în care se întâmplă ceva rău și a fost un model pentru ei. Ceea ce eu personal consider că este un mesaj foarte valoros pentru generațiile următoare. Acesta este și motivul pentru care am ales să-mi fac prezentarea despre această persoană, despre Ariana Grande, deoarece consider că își folosește imensa influență pe care o are datorită faimei pentru a transmite mesaje pozitive. În plus, pe lângă exemplul concret pe care l-am oferit înainte în acest sens, ea mai vorbește și despre alte probleme pe care le consideră importante în societatea noastră, precum drepturile unor minorități. Și consider că toate persoanele cu acel nivel de faimă ar trebui să facă asta, deoarece fanii îi urmează.